Da. Ok. Ok. Bă, Dani, vrei poți ingest rank 2? Da, o să vrei când o să intri. Știi cine are? Știi cine are? Eu. Eu am. Da. Nu mint. Dar nici nu spui adevărul. Bă, da, spune adevărul. Vacă tâmpită! Mai tâmpită ca tine, nu. O murit! Cine năbești? Să-mi bag ceva, mi-a murit vaca. Mă întreabă ce e la cheat. C-H-E-A-T-S. Paranteză. H-A-C-K-A. Bă, știi ce am făcut? Mi-am legat vaca și nu știu cum s-a dezlegat. Și fix pe unde am dat cu TNT, fix în TNT s-a dus. Să nu aveți niciodată încredere în vaci. Să vă mintă în ultimul hal vacile astea.